să învețe cu serviciu. Aho, aho, dragi horășteni, din raionul Ialoveni, hai să facem o urare pentru mic și pentru mare. Mâine anul se noiește, satul nostru înflorește, căci avem așa primar, harnic, bun și gospodar. Dar ca să nu înghețați, vă rog tare să strigați, roată-vă! Am avut un an bogat, de covârnel noi am scăpat. Am scăpat, dar nu cu totul, s-o găsit post. Stă cu rulet ca pe deal și inginer cadastral. Hai vă rog cu toți odată, cum e acum, n-a fost vreodată. Roată-mă! De când primarul s-a schimbat, drumurile s-au reparat. Felinare în sat s-au dat, ca să nu dăm cap în cap. Gard la teren s-a făcut, s-a îndreptat puțin cu lut. Copăceii s-au sădit, avem un vis împlinit. Pentru primarul de valoare, toți acum să strige tare. Roată-mă! Hai acum să nu uităm, magazinele să ne urăm. De când luminița s-a stricat, Moș Cociuc s-a ridicat. De când marfa lui s-a întrebat, Mercedes el s-a luat. Moș Ion, fără supărare, asta este o urare. Roată-mă! Cea mai mare concurență e la Jechiu și Gore în permanență. Gore vinde pâine din Costești, Jechi filiotcă din Florești. Gore cârnați din Puhoi, Jechiul lapte dintr-un popșoi. Vă doresc un an bogat, marfă bună pentru sat. Să trăiți, să înfloriți, marfa să o mai ieftiniți. Pentru asta, măi flăcăi, roată-mă! Cât pe ce să uite una, să-l urez și pe Nicula. Marfă are câte vrei, pâine, lapte, covrigei. Dacă între după trei, poți pui mâine ca să vii. Dar pe el să-l mai lăsăm, pe tihat ca să urăm. Că acesta market nu-i chep de rață, chep de pui, chep de fata nu știu cui, fas și beri nefiltrate care învie apa moartă. Pentru barman, măi flăcăi, ca să prindă la șiței. Roată-mă! Avem noi o echipă în sat care merită de lăudat. Locul 1 a luat Jora Ursul și Păntrat. Multe griji, multe nevoi, susținătorii au cu voi. Isai fără voce o rămas, sau că arbitrul-i ganduras, sau că omul fier pas nu i-o dat. Pentru furtuna, dragi flăcăi, toți odată, roată-mă! De când Uceascovii s-a schimbat, nici porțile Sfântul Andrei nu s-au furat. Cabinet în sat i-au dat, dar de perdele s-au uitat. Mulți telefonești avem, dar la polițist fără telefon ședem. Tare nu-l spărăm, vreun proces verbal să n-achităm. Pentru Uceascovii bărbați, vă rog tare să strigați, roată-mă! Hai acum să nu uităm, un vinitic să-l urăm. Cine îndoaie fierul tare? Domnul Veceslav Cărare! Mult pentru satul ajutat, merită de lăudat. De pe fier și de pe cran s-o procurat și pe lan. Pentru Cărare flăcăi, roată-mă! Avem și în sat și un om cu cap, artizian cât la cotaj s-o cumpărat. Dacă te prinde vara, stropind în grădină, câștigă de o limuzină. Domnul Ciombi, fără supărare, ai un business de valoare. Căci nimeni nu e vinovat că cotașii s-o semnat. Vă dorim noi apă multe, pentru strănepoți să ajungă. Roată-mă! Dați vă rog să nu uităm, medicina să o urăm. Avem 2 doctori în sat care sunt de lăudat. Că-i Anton sau e Pădure, îți prescriu ceaiuri de mure. Te întreabă ce dorești, să trăiești sau te lecuiești. Că să te trimit acasă, frate, ca să-ți treacă până la noapte. Și apoi noaptea pe la 3, sună la 903 să scoale pe coșug Andrei. Veniți urgent la mine, că mă doare de 3 zile. Că la noi la farmacie nu găsești decât hârtie. Îți spun eu, dacă omul are zile, nu-l ajut mii de pastile. Pentru doctor, măi flăcăi, roată-mă!
De la bisedca lui Puric și a lui Isai din Zare, veți în satul vulcanizare. Nante, albe, văruite, de barurile noastre cam chinuite. Multe roți au mai inflat, multe rable au mai spălat. Noi acolo ne adunăm, multe baluri mai facem. Și dacă iura s-a îmbătat, drept la sauna am plecat. Pentru birja noastră, roata, Mai avem în sat, măi frate, unde fac mașini stricate. Garanin și Lazar, da bărbați, doi războri și adevărați. Dacă ți-o făcut motorul, metalobaza ai duce dorul. Dacă îți schimbă vreo granată, du-te și o vinde deodată. Lazar, fără supărare, știu că adevărul doare. Pentru service, măi plăcăi, roata, măi! Tare ne-am modernizat de când avem taxi în sat. Să vii tătica înapoi, să vadă cum ne cătăim noi cu taxiul la Popșoi. E bun lucru pentru sat, în caz de te-ai îmbătat. Te-ai suit și ai plecat. Dar înainte de a-ți sui, în buzunare trebuie începe a scotoci. Că dacă nu te-ai achitat, poți stai cu botul umflat. Fata, chiar dacă s-o dus, e întoarce fundul în sus. Pentru taxi, măi flăcăi, roata, măi! Foaie verde floricică, dă să-l urești palancică. Pentru că ne cântă el, am să-i dăm și un purșel. Nu te bucura prea tare, am glumit, că e o urare. Mult noroc și sănătate, de bani știu că tu ai parte. Mult noroc și voie bună, dinți glavna să ai în gură. Ca să ne mai poți cânta, sufletul mi-e bucura. Pentru muzicant flăcăi, roata, măi! Cred că nimeni nu a uitat unde capul s-a frezat. De când aveam frezării în sat, de pe roși parcă am scăpat. Mariana, nu-ți spăra, dar am să te rog ceva. Dacă vine vreun băiet cu plete, spune că în sat noi avem fete. Și nu-i lăsa cu părul lung, că de piede și în Moldova ajung. Cum pe scaun s-a așezat, taie tăt și ochicat. Pentru a noastră frezărie, să strigăm cu bucurie, roata, măi! Mai am o fată de urat pe Maria de la noi din sat. Cei care își bat joc de ea, îți bolnavi mai ceva. Azi trăiți și tot e bine, dar nu știți ce este mâine. Viața asta e schimbătoare. Unul se naște, altul moare. Îi doresc eu sănătate, mult noroc și spor în toate. Pentru Mașa, măi flăcăi, roata, măi! Hai băieți să nu uităm, brutăria să o urăm. Că bună firmă în sat avem, de unde pâine noi mâncăm. Nu știu, e șarte sau e coapte, dar știu precis că e inflată. Că Lucasân la o foame nu-i ajungă și batoane. Pentru menavit flăcăi, roata, măi! Nu mai urez rutierile din sat, știți de-am și s-a întâmplat. Iar acum, ca la urmă, vă doresc o viață lungă. Mult noroc și sănătate, de tot ce e bun să aveți parte. Dacă am greșit cumva, Lazar, nu-ți supăra. Eu încerc la toți iertare, asta este o orare. De bătaie nu mă tem, salvarea eu acum o chem. Iar acum, zicala mea, Horeștiul nu e tufta. Pentru Horești, măi flăcăi, roata, măi!